Salut dragilor și bine v-am găsit la un nou episod. Da, știu, ați văzut și voi peste tot, habar n-am, pe toate rețelele de socializare, cum că ar exista o pană de curent timp de 2 săptămâni și da, toată această știre a speriat internetul. Ei bine, o să vedem în clipul de astăzi adevărul despre această știre, dacă este sau nu adevărată, așa că nu uitați să apăsați pe butonul de like ca să ajungă clipul ăsta mai departe și haideți să trecem la episodul de astăzi. Ministrul australiac al apărării avertizează cu privire la o posibilă pană de curent în toată Europa. Claudia Tanner, ministrul australiac al apărării, a avertizat în legătură cu acest scenariu aproape apocaliptic. După ce a supravegheat manevrele și acțiunile militare, există o mare posibilitate de întrerupere a curentului electric care va afecta servicii precum computerele, telefoanele mobile și sursele de energie electrică din locuințe. Pana de curent nu ar avea loc numai în Austria și ar urma să fie răspândită în toată Europa. Potrivit Euro Weekly News, Claudia Tanner a afirmat că întrebarea nu e dacă va fi o întrerupere de curent imensă, ci mai degrabă întrebarea este când va fi. Ea a mai afirmat că acest pericol este subestimat de toți și că ar putea avea consecințe catastrofale. Pentru a face populația mai conștientă de acest scenariu, guvernul austriac a decis să lanseze o campanie de conștientizare care se va desfășura pe parcursul lunii. Nu numai că va apărea în mass media, dar mii de afișe au fost distribuite și în orașele austriece. Ministrul a ținut să o promoveze și pe rețele de socializare. Sloganul campaniei este "Ce să faci când totul se oprește" și urmărește conștientizarea populației cu privire la măsurile care trebuie luate atunci când are loc o pană de curent de o asemenea amploare. Se oferă sfaturi despre cumpărarea alimentelor suficiente pentru câteva zile, lumânări, baterii și multă apă de băut. O altă măsură eficientă ar fi să se convină asupra unui punct de întâlnire cu familia și prietenii și să încerce să colaboreze pe cât posibil cu vecinii. Această întrerupere de curent la nivelul unui întreg continent poate afecta semafoarele, bancomatele, telefoanele și internetul. Evident, totul să nu mai funcționeze. Nu ar fi prima dată. Asta s-a întâmplat deja în 1989, în Quebec, Canada. Autoritățile nu au confirmat niciodată vreo cauză specifică, sugerând pur și simplu că aceasta se poate datora defecțiunilor tehnice, defecțiunilor sistemului sau supraîncărcărilor. În cadrul unei conferințe de energie de la Verona, Igor Sechin, apropiat al lui Vladimir Putin, spune că investițiile globale în petrol și gaze din acest an vor fi la jumătate față de nivelul din 2014, lăsând să se vadă gradul de opoziție al puternicului sector energetic rus la tranzitul rapid la energia regenerabilă. Acest subiect va fi discutat și la summitul Organizației Națiunilor Unite, care va începe duminică în Scoția, dacă nu mă înșel. Șeful gigantului petrolului rus Rosneft mai spune că energiile regenerabile nu ar putea înlocui pe deplin sursele tradiționale de energie, nici pe termen lung. Acesta a adăugat că obiectivele privind neutralizarea carbonului ar putea fi atinse fără a abandona complet petrolul, gazele și cărbunele. Cu toate că Rusia este al patrulea cel mai mare emițător de gaze cu efect de seră din lume, țara condusă de Vladimir Putin a decis să fie neutră din punct de vedere al emisiilor de carbon până anul 2060. Asta deși Marea Britanie, în calitate de gazdă a summitului COP26 asupra climei, a cerut ca neutralitatea să ia final cu 10 ani mai devreme. Mai mult decât atât, Rusia se confruntă cu o provocare uriașă în ceea ce privește reducerea dependenței economiei sale de hidrocarburi. Decizia președintelui Vladimir Putin de a nu participa în persoană la discuții a fost privită ca o lovitură adusă speranței unui acord revoluționar privind acțiunile de reducere a schimbărilor climatice. Actuala criza a gazelor confirmă un mesaj despre fragilitatea echilibrelor pieței energetice și riscurile legate de accelerarea tranziției energetice și descurajarea energiei tradiționale, a declarat el pentru Forumul Economic Euroasiatic de la Verona. În România nu s-a vorbit despre un astfel de pericol și nici despre măsurile care ar trebui să fie luate în cazul în care ne-ar afecta și pe noi, deși iarna trecută au existat probleme care arată că nu este chiar departe de adevăr această previziune. Pe 8 ianuarie 2021 s-a produs o pană de curent în mai multe județe din nord-vestul României, în urma unei avarii majore. Transelectrica a explicat că această situație a fost provocată de un incident la nivelul rețelei europene de transport al energiei electrice. Incidentul a condus la apariția avariei atât în România cât și
și în alte țări europene. Asociația Europeană a Operatorilor de Sisteme de Transport al Electricității a publicat ulterior un raport cu privire la avarea energetică europeană, arătând că, cel puțin pe parcursul desfășurării incidentului, cauza acestuia a fost estimată inițial ca avându-și originea în rețeaua electrică românească. Pe baza raportului, Agenția pentru Cooperarea Autorităților de Reglementare din domeniul energiei din Europa a făcut o investigație. S-a constatat că avarea din rețeaua de transport a energiei înregistrată în data de 8 ianuarie a fost cauzată de frecvența scăzută din zona de nord-vest a Europei, care a provocat întreruperea serviciilor în Franța și Italia. În total, aproximativ 1,7 gigawatts au fost decuplați pentru a reduce abaterea frecvenței, conform unui comunicat postat pe site-ul NTOCO. Aceste servicii sunt deconectate dacă frecvența scade sub un anumit prag, iar o capacitate de sprijin de 420 MW și 60 MW au fost în mod automat activată din zonele sincron din nord și din Marea Britanie. Spitalele din România sunt totalmente nepregătite pentru o astfel de avarie majoră. Noi nu suntem pregătiți în România nici pentru situația în care ar fi un cutremur. Da, păi, un asemenea dezastru, cum ar fi un astfel de blackout. Generatoarele ar face față câteva ore. Guvernul ar trebui să gândească în perspectivă. Mi s-ar părea firesc să aibă toate spitalele generatoare alimentate cu motorină, care să poată funcționa pe o perioadă mai lungă de timp, dar să existe și o sursă alternativă de căldură. 2 săptămâni deja înseamnă foarte mult, dar se pot gândi în perspectivă soluții pentru astfel de situații care chiar ar putea să apară. Ar trebui ca spitalele să aibă și autonomie în alimentarea cu apă și canalizare. Asta înseamnă un sistem sustenabil de medicină de urgență care să facă față unei astfel de situații. Se știe care sunt rezervele strategice, cum să se acționeze planificat, astfel încât să nu pățim ca în pandemie, de exemplu. E nevoie de un plan foarte bine pus la punct să se poată accesa mecanisme european care să se poată folosi. Înainte de avertismentul lansat de guvernul Austriei, și analiștii britanici Goddam Sachs Group avertizau la jumătatea lunii septembrie 2021 în legătură cu iminența unui blackout chiar în această iarnă. Piețele energetice în creștere din Europa ne expun riscului întreruperilor de curent în această iarnă, mai ales dacă vremea foarte rece va agrava situația diminuând stocurile de gaze naturale deja foarte scăzute din regiune, scria publicația economică Bloomberg pe 15 septembrie. S-au făcut aceste previziuni pornind de la situația critică a rezervelor energetice de la începutul lunii septembrie, care au agravat situația deja creată de revenirea rapidă de după prima parte a pandemiei, care a făcut să crească foarte mult cererea de energie, ceea ce a condus la creșterea prețurilor, dar și la scăderea rezervelor. La începutul lunii septembrie s-a produs și un incendiu care a distrus un cablu submarin de electricitate foarte important între Marea Britanie și Franța, agravând criza energetică a Regatului Unit. Chiar dacă problema gazelor naturale a fost aproape rezolvată în ultimele 2 săptămâni, iar Rusia a dat asigurări în legătură cu livrările pentru Europa, celelalte probleme au rămas valabile și par a se agrava. Tocmai de aceea, ministrul apărării din Austria a avertizat că poate urma în foarte scurt timp o avarie uriașă în sistemul energetic european, care este interconectat. Astfel, Europa ar putea rămâne fără curent electric între o zi și o săptămână. Armata austriacă și Ministerul din Austria simulează de câteva săptămâni gestionarea unei astfel de situații de criză majoră în legătură cu menținerea serviciilor esențiale și, bineînțeles, pentru a se putea salva cât mai multe vieți. Cam atât a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați de like și subscribe. De asemenea, vreau să vă întreb voi ce părere aveți de acest blackout în Europa și dacă considerați că ar putea fi posibil. Chiar vă aștept răspunsul în comentarii. De asemenea, nu uitați să vă abonați și la canalul nostru secundar de YouTube. Aveți link în descriere, ajută un follow pe Instagram și pe TikTok, ar fi absolut fantastic. Ne vedem cu alte episoade și evident multă baftă în absolut tot ceea ce faceți.